Porumbel. Porumbelul meu, cum a dansat aici? Cum a dansat Bărbiuța? Hai, mai multă inițiativă, că ați văzut ce flic-flacuri a făcut. Foarte bine, ai fost foarte tare aici pe scenă. Ai fost cot la cot cu prietenul tău. Ai dansat cot la cot. Faceți o pereche minunată, eu zic să faceți o... Nu chiar? Nu chiar. Auzi? Bine, mai înveți tu niște mișcări. Mersi foarte mult. Ia să vedem cum a dansat această frumoasă domnișoară pe care o cheamă. Era cu Oana. Oana, cum a dansat Oana? Măi, a avut curaj să vină aici alături de noi, așa că hai să încurajăm puțin fetești! Mulțumim și noi. E rândul meu acum. Cum te cheamă? Băi, unde ești Laurențiu? De fata asta ziceai tu că e frumoasă? Îi dai și lui numărul de telefon? Nu, pentru că este cu prietenul, a ridicat-o mai sus, mai devreme. Da, nu-i frumos să tratezi lumea cu spatele. Întoarce-te și tu măcar și dă-te de aici, că trebuie să prezentăm următoarea fată. Cum te numești? Oana. Cum a dansat Oana 2? Wow, ceva mai bine. Și Oana o să primească un CD și un poster cu Like Chocolate și ia să vedem. Și cea mai micuță și cea mai curajoasă domnișoară? Silvia Mihaela. Cum a dansat Mihaela? Foarte bine, cred, nu? Primește și ea un premiu. Nu mai avem CD-uri, dar o să primești un cartonaș și un poster cu Like Chocolate. Și acum, pentru că și Fetești, publicul de aici din Fetești a făcut gălăgie, mai avem câteva cartonașe. O să te rog să le arunci tu. Pentru voi, special, numai 3, 4, 5 erau, nu aveam mai multe? Hai că chiar au țipat. Însă eu vreau să le arunc aici în partea stângă!